Bună și bine ați venit sau bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi vom face împreună un tutorial de make-up foarte tare, abia aștept să mă apuc. Lucrez cu cei de la Maybelline pentru videoul de astăzi și vreau să vă arăt cum o să mă transform în Corpse Bride sau Mireasa Moartă, de fapt, de Tim Burton. Este un personaj din desene animate care mie mi-a plăcut foarte mult și astăzi voi crea un tutorial pentru acest look. Așa că dacă vreți să vedeți cum să aveți cel mai frumos machiaj de Halloween, cel mai îngrozitor machiaj de Halloween, rămâneți alături de mine. În primul și primul rând trebuie să-mi ascund sprâncenele, pentru că nu trebuie să se vadă absolut deloc. Și pentru asta voi folosi un lipici pe care îl întind cât pot de bine peste sprâncene și apoi cu o periuță de sprâncene încerc să le lipesc cât mai aproape de piele. Folosesc acum concealerul de la Maybelline Superstay în nuanța 15 Light și o să aplic un strat destul de generos peste sprâncene ca să le ascund. Primul strat nu a prea făcut încă nimic, dar de asta voi mai aplica încă unul și cred că și pe al treilea dacă este nevoie. Oricum, după urmează să trec cu albastru pe toată fața și le voi acoperi și cu albastru. Acum că sprâncenele sunt relativ acoperite, o să trec la restul feței. O să aduc acum vopseaua și în jos, pe gât și pe decolteu. Continui să vopsesc și partea asta a mâinilor până aici, tot în albastru, și după o să mă ocup de detalii. Cu ajutorul tușului Hyper Precisely All Day de la Maybelline voi trasa o formă rotundă unde vor fi ochii. Voi curăța acum vopseaua albastră din interiorul ochiului pentru că urmează să aplic alb. Voi lua acum paleta de City Mini de la Maybelline și cu ajutorul nuanței aceasta de alb voi seta nuanța pe care am pus-o mai devreme jos. Are și puțin sidef și atunci o să se vadă și mai deschis. Voi face acum exact același lucru și la ochiul celălalt. După cum puteți vedea, am aplicat un eyeliner alb pe gene ca să le ascund cât de bine pot, pentru că în look-ul final voi sta cu ochii închiși. O să vă arăt imediat cum voi face și pupila. Acum, cu ajutorul Hyper Precise All Day în nuanța Black, voi crea pupila undeva pe aici. Voi seta acum toată fața cu o pudră translucidă. Mi-am dat seama că am uitat să fac pupila și în partea cealaltă. Va veni undeva pe aici. Voi lua acum Color Tattoo în nuanța Trailblazer și cu ajutorul ei voi crea niște umbre. Tot cu ajutorul Hyper Precise All Day voi crea și sprâncenele. Acum pentru nas voi folosi Maybelline Superstay Matte Ink în nuanța 105 Explorer. Acum tot cu Superstay Matte Ink voi lua foarte puțin și estompez pe un șervețel ca să creez niște umbre. Folosesc același ruj albastru pentru contouring. Partea cealaltă. M-am gândit să îngroș puțin sprâncenele pentru că nu-mi prea place cum arată. Și acum voi desena și niște gene pentru pleoapa de jos.
Aici, într-o parte, voi face o formă cu negru și acum voi crea niște umbre, de fapt nu umbre, lumini cu alb în jurul crăpăturii. Folosesc același ruj pentru conturul corpului de data asta. Pentru ultimul pas voi folosi Superstay Matte Ink în nuanța 80 Around the World, care merge perfect cu buzele pe care le avea personajul nostru. Și voi depăși puțin conturul. Și cam asta este machiajul final. Acum o să adaug doar o perucă și un voal pentru look-ul complet și sper că vă place. Mi-a plăcut foarte mult să-l creez. Acum că mi-am pus și peruca, voalul și coronița, o să aplic puțin Maybelline Lasting Fix ca să setez tot machiajul acesta. Ei bine, cam asta este look-ul final. O să închid și ochii să vedeți exact cum ar trebui să arate. Sper că v-a plăcut. Dacă le recreați, nu uitați să-mi trimiteți și mie pozele. Mulțumesc încă o dată Maybelline, iar noi ne vedem cât de curând în videoul următor.